What? Fuck. Mamă, ce bară. Aș juca fotbal. Bam! Oh my god. What? Ce-am tras? Oh, fira. Holy fuck! Mai veni rău nu. Trebuie mai bine. Ok. Uite, cranie ce este. Oh. Bă, de ce tică nu simți? Ok. Nu like pe ăsta. Ce faci, bă? Uite, ca besivi. Ce că este poliția, e grasul. Bă, grasul există. Sorin! A, da, salutare de până mai cu venit la un nou episod din X-Ray Robot. E primul episod. Sigur, eu m-am mai jucat până acum. Înainte să filmez, încep să filmez. Bine, mi se pare un joc destul de tare, numai că am lag din cauza aplicației care filmez. Fiindcă jocul e ok. Singurul bai e că ocupă destul de multișor spațiu. Bine, n-am nicio problemă, că am spațiu. Numai că... No. Ok. Deci am o idee. Vreau să-i dau foc la prostia asta de mașină. Deci, acum o să-i dau foc. Nu, eu mă fac așa. Gata-i. Și acum bubuie. Un cap fel de județeană, mă știu. Robot ăsta. Ni. Ai de cap, mă, că știam eu că e din asta. Ce pică un fraier. Mă, că îmi trag la asta un pump și mică pică pe jos. Nu știu dacă-ți mai ridică fraierul. Ce slab. Am murit direct. Mai intrat fără o mașină. Ia. Am să bine să fac la asta ceva. Feira era trecut pe la mine. Parcă să fi de asemenea. Mă, nu știu, eu cred că o să fac un vlog. Primul vlog o să fac astăzi. Sau poate mâine sau poate când mă plictisesc și când am timp. Fiindcă e vacanța aia de toamnă. Mini vacanța aia de o săptămână. A, da, și ca să știți. Urăsc lumea! Și astăzi e luni. Bun, eu jocul nu are lag, fiindcă aplicația cu care filmez îmi dă lag. Nu. Dacă mai doriți episoade cu X-Ray Robot. Sau puteți să scrieți comentarii dacă aveți joculeț. Încă e destul de mișto. Tirar, că nu moare. Mă, trebuia să fac oricum cu ăsta. Mă! Știi ce bun înțeles? Nila! Asta-i bazooka.
bun. N-am mai dorit episoade. Trebuie să apăsați like dacă mai doriți și alte jocuri. Trebuie să scrieți în comentarii dacă mai... Și dacă vreți să spuneți ceva, mai scrieți în secțiunea de comentarii. Dacă mai doriți și... Știi ce? O să scrieți comentarii și eu o să vă răspund. Ok? Ok. Ne vedem la un alt episod cu XR Robot. Dacă cumva mai apăsați like. Aș dori cel puțin 5. Ăla Big Bang. Hai, e curul. Opa, mă urmăresc pe mine. Știi ce nu-mi pasă? Să trag artificii. Hai, e capul. Și o să rezolv treaba cu lagul. Să încerc să o rezolv. No, ne vedem la un alt episod. Un alt episod. Unde mă polițaia ăla? Să-l bubui. No, bun, ne vedem la un alt episod, ca întotdeauna. Eu am fost TNT și v-ați urmărit X-Ray Robots. Ui! Unde-i? Unde-i? Știi ce? Nici măcar nu-l văd. Ce? Pe bune? Uitați-mă. Pentru cei care nu știu cum arată un minigun la roboți. A, nici fraiere că trece pe lângă mine. Picat. Ăștia nu știu să conducă mașini? Mă, sincer. Deci ăștia nu știu să conducă niște mașini. Mai ales că sunt polițiști, ce ar trebui să fie niște oameni așa mai profesioniști, că doar sunt polițai. Ce polițai, mă? Hai că bubuie. Uite-te ăștia. În sfârșit. Hai că se asta fac. Să-l bubuim așa. Că mă plictise. No, bun, ne vedem în următorul episod cu Robot. Să pic. Transformă-te. No, ne vedem. No. Bye, wife.